Mașina mea era ceva normal să se termine combustibilul pe neașteptate. Și noi știem că nu, da, trebuie să o împingem. Adică asta era un fel de motor hibrid. La mașină era un motor de benzină și eram eu cu drujii care o împingeam. Stă odată ne-a căzut roata în mers. Cum începem eu cu? Deci azi e poveste despre cum am cumpărat prima mea mașină. Prima mașină este un simbol, de obicei în mod normal e un simbol pentru băieți. Chestia asta romantizată că prima mașină la un băiet, asta e ceva important, e ceva ca în filmele americane. Un Ford Mustang vechi și așa mai departe. Din păcate eu am fost adolescent copil, nu în America, dar în Moldova. Și din păcate n-am avut un Ford Mustang din anii 60 ca prima mașină. De ce a fost? A fost un moment în care s-a hotărât, sau hai să spunem, eu mai degrabă am primit permisul, 19 ani, sau, da, 19 ani, îmi pare că, gata, eu vreau mașină, mor tare și așa mai departe. Am strâns acolo eu ceva bani, dar îți dai seama că nici când practic n-am strâns. Cumva în familie s-a făcut bugetul și s-a alocat buget pentru mașină. Buget pentru mașină în valoare de 600 de euro. S-a alocat un buget 600 de euro. Asta noi vorbim despre 6 ani în urmă. Adică nu că era doamne ferește atunci, știi, să spui ei, timpul Prusiei țariste, bled, 600 de euro. Nu, erau fix acele 600 de euro. Și s-a alocat acest buget. Noi ne uitam acolo cu tata. Bun, mai mult eu mă uitam, tata acolo, dacă ceva aproba sau dezaproba. Nu, și am hotărât să mergem la Drochia, la Drochia sau la nordul țării, să ne ducem să cumpărăm o mașină. Ne-am uitat noi acolo, am găsit, nu știu ce, Toyota, îmi pare că și așa mai departe, erau în jur de 700 de euro, ne-am dus să ne târguim. Ajungem noi la Drochia. Având o singură variantă de mașină, ne-am pornit 200 de kilometri, 250 de kilometri, să mergem, sau 200, ne-am pornit să cumpărăm mașină, da? Am ajuns încolo, acolo niște băiețani care cred că au făcut-o din vreo 3-4 mașini, ca și apărea Toyota, și e făcută din vreo 4 mașini diferite, sudată așa pe mijloc, ușile nu prea aparțineau ei. Așa, destul de vizibil, nu prea aparțineau ei. Zic, noi așa ne-am stat, ne-am gândit, cred că nu. Cred că nu luăm, pentru că și așa sunt ultimii 600 de euro. Și eu spun că, băi, dacă toți suntem aici la nordul țării, hai să mai caut eu pe anunțuri, pe jur și mai găsesc eu acolo. Găsesc eu un Nissan Sunny, anul 95. Găsesc stare bună, nu știu ce, 650 de euro aproape de noi, într-un sat oarecare. Eu zic, super, hădem, gata, asta e, cred că, dacă venim, negociem. Nu, era 665 de euro, că era în lei, cumva, convert, 660 de euro. Nu, noi ne gândim, 60 de euro precis scoatem din trânsul și ne alegem cu acest bolid. Nu, și am ajuns noi acolo în satul Șela, ajungem, mașina stă în curtea omului. Omul e de la țară, evident. Nu știu, 30-35 de ani. El așa derutat. Așa derutat că a venit, parcă a venit, știi, extraterestre de la Chișinău. Așa, ne uita, vreau să ne atingă, cred că. Nu, noi stăm, ne uităm la mașină, nu știu ce. Parcă era ok, avea trapă care arăta așa, într-un fel a ei, dar mă rog. Și evident să începe negocierea, să începe discuțiile astea de cumpărat mașină. Și cineva acolo din partea noastră, că eram mai mult, cineva întreabă, nu, de unde ai mașină, cum ai asta? Și el, nu, uite, eu am schimbat-o pe două veci. Eu avem două veci și ne-a trebuit acolo mașină, că era așa, era bună, era în stare bună asta și am schimbat două veci pe dânsa. Zic, băi, nu, aparent dacă omul a dat două veci, a investit. Mașina nu dă lapte. Abia că. Pe acest bolid, care costa două veci,
Am început să îmblăm în jur, asta normal că prima ce trebuie de făcut, asta de o pornit. Eu zic, să pornești, el spune, da, e să pornești, e ceas, e tare bun, e tot bine. Numai că acumulatorul e mort, că eu nu o folosesc. Zic, da, ce nu o folosesc? Și el spune că n-am bani să o folosesc. De asta și-o vând, că vreau să-mi cumpăr un cal, el spune. Zic, ok. Și putem face în cazul ăsta, pentru că noi cumva trebuie să venim înapoi cu dânsa. Zic, și putem să facem? Și el, nicio problemă, mă, și încărcăm și nicio problemă. Eu spun, omul aici are, bleai de la țară, încărcător pentru acumulator, mai rar așa, pentru... Ok. Asta, fii atent ce faci, asta e neexplicat așa, trebuie să vizualizezi asta. Asta se duce în casă, scoate un fier de călcat. Îi taie ăsta cablu cu priză, pe partea tăietă a cablului desface, scoate aceste două contacte, e bateria și îi pune la contacte și eu când am văzut ce și faci, eu am ieșit din o gradă așa și mă uitam de după gard, zic, băi, ia să-i explodez amul și eu asta măcar vreau să văd, știi, nu vreau să știu alături, dar vreau să văd. Și eu așa mă uit, el face toată treaba asta, gata, o aninat și ia ca așa, pe cale să pună în priză, eu stau... și el pune în priză și tot, și nică nu se întâmplă. Și stă, fumează o țigară, două, trei, scoate asta din priză și n-a să-ți vină să crezi. Pune pe mașină, pune contactele, spornește mașina. Zic, blядь, așa tot se putea? Bun, am pornit-o, e acolo, s-a pornit, tot normal. Erau semne de întrebare pe mașină, dar ulterior eu le-am descoperit pe tătia. Și e că povestesc despre prima mea mașină Nissan Sunny. Deci noi am luat-o, ne-am pornit. Cât mergem, închică fereastră. Pur și simplu a chicat, ea era deschisă, a căzut. Am pus-o șurubelniță, am băgat, cum trebuie, știi? Am băgat șurubelniță, e vară, e august. E august, eu stau cu fereastra total închisă, climă, care climă, blead, îți dai seama, e, merge. Am deschis fereastra asta din partea pasagerului, pentru că fereastrele din spate erau blocate, eu știam asta, adică ele nici nu se deschideau, nu se închideau. Bun, mergem noi în Chișinău, mergem 200 de kilometri, avem de mers, eu tânăr, îți dai seama, blea, nu mă tem de nică. Я пес, педала, но мержи, бе, я мажем слава 160, шти, ла километр. 160 километр. Ажунжем ин Кишинел. Ну, и ума дук сай фак о ревизии, свед ла боец акола. Обсервам ин приму рэнд. Уна дин роцеле дин фаца, шти, роцеле ин мод нормал, еле трес ши аша. Апой уна дин роцеле дин фаца ира аша. Шо я мерз ко 160 педанса, анцалеш? Яка ко аша о роата, ши я униш нам обсерват. În a doilea rând, toate roțele erau de dimensiuni diferite și de sezoane diferite. Adică discurile erau unul de 15, altul de 16, altul de 15, altul de 17, știi? Unul era de 14, îmi pare, bun, nu erau 5. Nu mai țin minte care erau dimensiunile, dar toate diferite. Și sezonalitatea lor era diferită. Erau două de astea, all season, era unul de iarnă, în stare bună. Și unul de vară, cam așa deja, nu chiar bun. Mașina mea consuma la un motor de 1.4 benzin, consuma 16 litri de benzină. 16. La 19 ani. Încearcă să lucrez cu așa o mașină, să faci вообще ceva, вообще, undeva să te duci, n-ai unde să te duci, pentru că consumă 16 litri. Așa e cu Mustang-ul. Acest automobil, în posesia mea, s-a descărcat de nenumărate ori, a fost împins mai mult decât ori și prostituată de pe ciocană. Adică toți băieții de pe ciocană au împins mașina. Mașina mea era ceva normal să se termine combustibilul pe neașteptate. Și noi știem că nu, da, trebuie să o împingem. Adică asta era un fel de motor hibrid. La mașină era un motor de benzină și eram eu cu drujii care o împingeam. Adică asta era horsepower adițional. În prima lună a posesiei mele de mașină, eu am pizdănit-o în alta. Ne-am bățit capota, spart farele și, și n-am bani, îți dai seama, pentru că am cumpărat mașină de 600 de euro, n-am bani. Ne-a dat mama 1000 de lei, a spus că nu, încearcă. Încearcă ceva să faci. Eu am găsit undeva în alt nord a Moldovei, am găsit niște piese, m-am dus, le-am schimbat frumos. Capota era așa,
Eu am luat și am cumpărat câteva kilograme, îmi pare că de gips, de astea, știi, de asta, și am îndreptat-o așa, știi, adică cum să, cu bucăți de astea de gips. Mașina nu a arătat viteză, niciodată, nici de la început, până la momentul vânzării, nu lucra acul de la viteză. Știi, mă, sunt rotațiile, da? Aici arătau rotațiile, uneori, aproape corect. Numai că, dacă știi cum este, el așa e un semicerc cu diferite gradații de rotație, de la 1 până la 6 undeva. Deci, eu când îi dădem pizdeală și ea ajungem mai sus de, nu știu, 3,5, 4, în punctul de sus, și dacă se duce mai departe, apoi acu chica în zona roșie. Și eu putem să nu-i fac nică, adică eu luam piciorul de pe accelerație și el căde. Și el era în zona roșie, gata, adică era ca la Ferrari, știi, de mână. Și eu am descoperit, pe urmă, metoda am tâcă așa, am descoperit că dacă îi dau mai tare, accelerez și mă duc chiar cu motorul până la momentul acela la urmă, el o e și o duce înapoi, blea. Și eu gata, am zis că ok, da, e bine, cred că așa și trebuie, da. Asta odată ne-a căzut roata în mers. Eu întorșem prin oraș, da? Întorșem, adică în oraș, 2000, de-amu erau 2008, cât, 15 era, adică erau gata, nu mai erau așa mașini, știi? Eu eram unicul. Eu cedam cuiva, intru în curbă și îmi cade roata. Cam asta, adică am stat acolo cu roata frumos, am împins-o pe trei roți, am împins-o eu singur, așa frumos, și s-a stricat instalația asta hidraulică, blea, care te ajută să întorci volanul, s-a stricat practic în prima săptămână și de atunci eu avem e ca și un biceps, pentru că eu întorcem cumva roțile și le-am parcare. Și ca să înțelegi, tu întorci practic fizic două roți pe care stă o tonă jumate de mașină, tu le întorci cu mâinile. Înțelegi? Adică eu putem stau cu Putin la arm wrestling, liber, cu un urs, blядь, și cu Putin împreună, știi? Și era să-i fut. Această drăgălășenie de mașină o primit denumirea de Trahmobil. Trahmobil. Pentru că toate fetele adorau această mașină. Ea era unică în Chișinău, tăți o știu eu. Și eu am avut succes mare la femei cu asta. Eu chiar într-un moment dat m-am întâlnit tare puțin cu o fată, dar tare fițoasă de asta, știi? Care îmbla frumoasă, pizdeț, suță, buși, tot frumos. Și îmbla în localuri de astea scumpe, știi? Și eu îi scriu, și ne vedem azi, păpșică. Și e, da, e că eu sunt acolo, știi? Și îmi spune o denumire de local, blea, scump de ăsta, știi? Eu vin frumos cu mașina, așa, într-o parcare acolo numai Porsche, BMW, Mercedes și eu pe mijloc cu asta. Și da, n-aveam claxon. Dădem accelerație, tipa să audă, să turez motorul, e să audă, știi? Și o să n-am, știi, ba, hai, păpșică. Și e vine, ta-ta-ta-ta, s-a așezat în mașină și nu-mi vine să cred. Și toți oamenii așa în jur, știi, de la parcare, stăteau, what the fuck, blea, ce faci el? Cât de mare-i pul, așa. Nu-i mare. Trahmobil, mi-a fost un prieten foarte bun, el a fost cu mine la bine și la greu. Și el m-a prins într-o ulterioară relație. Nu, relație mai mult a fost o... Mă vedem cu o fată și a fost cu noi întotdeauna, adică noi stăteam în trânsul, fumam în trânsul, ne culcam și vorbim și așa mai de o nopță întreci. Și era iarna și ne-am dus și să facem drifturi cu dânsul. A fost un moment foarte frumos în care... Eu i-am spus la păpșica asta, spun, hădim să facem asta, dacă n-ai încercat niciodată, hai, de acolo știi cum, tragi frâna de mână și te duci. Și noi ne-am dus noaptea, pe zăpadă, ne-am jucat noi una alta, văd că iese abur de sub capot, zic, nu, gata, aici a fost. Mă uit, acolo începe să curgă ceva, dar nu curge, știi? Dar văd că de-amul fierbe, trebuie să blochez, să opresc motorul ca să rășească instalația. Zic, nu, asta e, trebuie să opresc, trebuie să stăm. Și ne-am pus așa frumos în mașină, am oprit motorul și ne-am culcat, ne-am învălit cu fularul ei și stăteam în fric și stăteam și ne uitam unul la altul, așa cute. Era foarte cute. Au fost foarte multe momente frumoase cu mașina asta. Și când am mai făcut o leacă de bani și am hotărât că asta e momentul,
Credeam o să auză o reparație grave acolo, știi, la motor și așa mai departe. Am înțeles că asta e momentul să o dau. Și am pus-o la vânzare, m-a sunat cu 500 de euro. A venit un om dimineața. Și m-a sunat un om și spune că eu vin dimineața, eu o iau la sigur. Nu-mi trebuie, prețul e bun, asta nu-mi trebuie, nu știu ce. Zic, ok. Dar eu o vindem tot anul jumate. Cât o avem, e statie pe anunțuri, că să înțelegi. Adică... În momentul ăla eu am simțit că, băi, omul ăsta o să o iei. Nu știu de ce. Anume, ia că la sunetul ăsta eu am simțit că... Și cumva era o chestie de rutină, da, trebuie să mă duc să o spăl, să asta, să o pregătesc de vânzare. Și m-am dus la spălătorie, am dat cu aspiratorul, am spălat-o, nu știu ce. M-am așezat în trânsă și taman era un cântec. Birdie Wings se numește. Tare, e tare cute cântecul. Și eu e ca sub cântecul ăsta stau, țară. Mă uit la dânsă și am plâns. Am plâns când îmi vindem prietenul. Dar știi cum, prietenii doar nu se vând. Dar eu eram, blядь, pedaras care vinde. Își vinde prietenul. Și ies în ță mașină. Dar nu era el, era el. Noi eram prieteni, era un el. Știi, mașinile se împart în două categorii. Îs femei care... Nu vreau să fiu sexist sau să... stereotipuri, dar sunt mașini capricioase, dar sunt e ca Nissan-ul meu. Care eu putem să nu-i torn benzină, dar el știe că noi trebuie să ajungem. Înțelegi? El știe, noi n-avem, sorry, asta e situația, să fie timpuri mai bune. Dar acum trebuie să ne străduim împreună. Și el parcă înțelege și se întâmplă la dânsul, s-a mai stricat acolo câte ceva ultimele zile, în seara și tot ceva s-a stricat, evident. Și el parcă înțelege că urmează să fie vândut, eu înțelegem, am plâns. Am plâns în seara și am fost tare trist. Dar l-am făcut frumos, știi? Că l-am mormântare, știi? Că l-am spălat. Și la 8 dimineața eu am primit banii și omul s-a dus. Și eu ultima dată am văzut mașina asta. Și după, cred că, nu știu, peste câteva luni, un prieten a văzut-o și ne-a trimis niște poze și ea cătălis, ele să fie pe ecran. E că ăsta-i, Nissan-ul meu Magic, e că ăsta a fost. Trahmobil, unică mașină. Și că băieți, prima mașină chiar e o experiență unică și cât mai ieftină, cu atât mai bine. A să educe în voi spiritul ăsta de prietenie între om și tehnică. Nu, responsabilitatea, a să vă înveți responsabilitatea, că aveți grijă de ceva care are grijă în rândul lui sau ei, de voi. Cam asta, bля, m-am întristat. Era unica mea mașină cu personalitate, știi? Restul mașinilor sunt așa. S-a stricat acolo ceva, trebuie de schimbat, frate. Dar Nissan-ul era cu personalitate. Eu râdeam când ceva s-a stricat. Eu plângeam când ceva s-a stricat. Noi eram legați emoțional, așa. Niciodată nu spate despărțit un băiat de prima lui mașină. Niciodată. Asta a fost tot. Asta a fost povestea cu prima mea mașină. Dacă scrieți în comentarii... Nu, stop! Nu scrieți în comentarii, în primul rând, da? Și vă explic și să nu scrieți în comentarii. Și anume să nu scrieți în comentarii. În comentarii să nu scrieți, vă rog, care au fost experiențele voastre cu prima mașină sau care ați vrea să fie experiența voastră cu prima mașină. Și care a fost prima mașină? Și cum a fost tot asta. Să nu scrieți asta în comentarii. Să nu dați subscribe în niciun fel de mod și caz. Și... Vă rog, eu dacă văd cifra și e că crește, eu încep să mă enervez. E că răbdarea mea crapă cum crește cifra și e de subscriberi. Ok? Adică chiar n-aș vrea, nu-mi place. Pe lângă asta, nu dați, vă rog, share nimănui, nu arătați. Mai bine chiar ascundeți. Adică dacă cineva începe să vorbească despre prima mașină, voi... Fășeți fața asta și puneți mâna la gură, dar informația asta rămâne numai între noi. Ne-am înțeles? E că cum? E că de la om la om am vorbit între noi, ok? Eu sunt Dragoș Munteanu, nu filma, blea. Și ne vedem la povestea următoare.
sau la altceva următor. Ce o să fac? Nu știu, o să vedem. Blea, chiar m-am interesat. Mi-am adus aminte așa. Right in the feels.